Hai, da bă că facem evadarea ca în filme. Gata, hai, dau Unde hit. ești? Unde? Am ieșit. Unde ești? Unde ești? Unde ești? Acum ies. Puțin. Ok. Perfect, am ieșit. Bă, vino. Unde? Mâncați-și gura ta că sunt aici. Sunt aici, vino. Unde ești, Vine mă? curcanul după mine. Sunt la aeroportul. Cum era, mă? Aeroportul părăsit. A, da, acolo ești? Da, hai odată. O, știu, vino, hai că vino, hai că vin eu. Hai odată. Mă așteaptă PD-ul. Dacă nu mă să iau avionul, ia stai. Mamă, e polițistul în spatele meu și dă cu MP5, zici că dă cu musca mine. Dacă îi faci șmecheria așa de la dreapta stânga, e greu să tragă mine. Păi Că nu poate să pună fă, că e de pe HPV. Încerc să iau un avion, sincer, să fug. Da, mă, că vine la tine. Vino aici la garajele astea. Că le vezi alb cu alb. Ce înseamnă? Vezi, dă ăla cu alb acolo și gata. Gen sunt niște avioane, 1, 2, 3, 4, 5, 5 pe o parte, 5 pe cealaltă și vezi acolo două chestii albe, vin acolo. Sau nu mai vine, că Nu ești, mă, la aeroportul ăla abandonat? Las că... Așteaptă, da, vino. Ia eu avionul. Stai că a vrut să ocolească gaburul ăsta. A vrut să-mi facă schema. Îl aud. Aolo. Uite-l. Să mor tu că să de prost, doamne. Sunt lângă aeroport. Pe vino și ia, mă. Imediat, frate. Am pumit cu avionul, nu cred. Vino că sunt fix lângă polițist. Stai că mă învârt lângă el. Unde ești? Sunt pe aeroport. Vino că sunt lângă polițist, nu-l vezi? Nu-l văd. Hai că e prost. A, cred că am văzut. A, îl văd. Hai că e prost, mă învârt cu el, încerc. Vino. Fugi. Doamne, cât de prost e. Vino. Calcă-l. Mă, că mi-a din viață prostul. Da, mă, ăsta. Bă, da, ești... Doamne, stai acolo, că mai vedeți odată. Te-a băgat și pe tine? Mi-a explodat mașina. Doamne. Te-a băgat la pârnaie? Bă! Ăsta e elicopter, mă vei după mine? Mamă, nu dai, frate. Răcotei. Ufu. Mamă, stai că dacă mi-a dat rogele am belit-o. Cum o să-l pe ăsta, cum mă enervă. Post! Mă omoră Mihai Bendeac. Am înțeles. Și pe mine. Frate, Mane, te rog eu. da, ești free? Copilul mătii. Care e free? Vă rog eu. Paulu. Faci. Stai aici. O să vezi. Amenințări. Bă, ăsta Mihai Bendeac, polițistul care m-a omorât, am spus post și mi-a dat acum SMS pe post pentru ce? Și am spus, o să vezi tu, și zice că nasol. Și tu nu-i faci niciun post, că n-ai pe ce să-i faci post. Da, exact. Ai zis așa de optică. Da. Păi așa fac și eu că mă enervează. Dar ce curios e. Zi, mamă, de așa se mesește și zi, pregătește-te de FV. Pregătește-te de... Fake și omoară. Ieși. Hai să evadăm amândoi a doua încercare de evadare. Vină după mine. Să mor tu că am intrat. A intrat din nou. Stai că am intrat în ăsta. Prost. Gata. Bă. Cică, bă, nu te rog. Să mor tu că așa e ironic, mă. Da, e ironic, da, a și râs. Zici, nu, frate, nu te iert. Dă-fu acolo. Mă, urâtule. Ia să vedem. Vii la... Bagă. Dă-i hit. Da. Bagă, aici să evadăm. Să mă feresc de gară, nu mai vreau.
11%. Hai. Păi nu poate să ne prindă poliția, mă? Da, ba da. Vină după mine că luăm avionul și plecăm. Eu puteam să scap cu aia cu avionul, dar nu știu ce Dodo, drept, cu m-am Dodo oprit. ăla. Și n-am mai avut putere să se ridice și Bă, am dar tu murit. de unde aveai wanted, mă? De unde aveai wanted? De la escape. Ai dat escape. Mamă, dar înainte te punea să mergi printr-un tunel, să alegi stânga-dreapta. Și o singură variantă era corectă. Da, știu, așa era și pe Netflix, așa e de fapt încă. Era șmecheră. Îmi plăcea mai mult aia. Bine, mai mereu era stânga, dar asta e partea a doua. Este ușit în spate. Au, ce m-a speriat, e un alt... Mamă, ce scoa, credeam că gata. Am berit-o. Stai că am berit de țucare. Ce dracu. Ce dracu. Mamă, gata. Am 90. Gata, am Eu am scăpat. 87. 99, am Mai dau o dată? Gata și eu. Nu e ăsta, că nu se scrie așa. Unde mergem? Unde? E polițist aici! Clar, clar, clar. Bă, dar asta n-are voie să stea aici, mă. Mamane! Aoleu, iar vine după mine. Bă, nu-i posibil, bă. Bă. Nu ai voie. Mă, dar are Să voie să stai stai aici? acolo. Ei, nu. D-ul are voie să stea N-are voie, mă, să facă Știi? chimp. Ce e asta? la... Da. Hai că am scris că am upă. Am înțeles. Stai să ți ce asta. Culcat X2. Culcat X2, mamă. Bă, dar pot să-i fac post pentru asta, nu? Și Da, mai da, aștept pentru avertisment. culcat X2. De fapt nu e. Da, adică dacă e spam gen, știi ce zic? Free. Da, voi, da, mă, voi să fac acest lucru. Am înțeles. Am înțeles. Bă, cele mai bune evadări le-am avut să mor.